Ce s-ar întâmpla dacă dispare oxigenul pe 5 secunde? Toți care se vor afla la plajă vor primi imediat arsuri, chiar dacă n-ar fi nisip sau apă. Ziua cerul ar fi negru, crusta pământului se va crăpa, pentru că este compusă din 45% din oxigen. Urechea interioară a tuturor ființelor vii va exploda, că presiunea atmosferică va scădea cu 25%. Clădirile construite din beton se vor dărâma. Aerul este un component principal al betonului, iar oceanele s-vor transforma în aburi și se vor ridica în cosmos. Dar ce s-ar întâmpla dacă oxigenul va fi de 2 ori mai mult? Avioanele vor zbura mai departe, ci consumul benzinului va crește, noi o să devenim mai veseli. Oxigenul suplimentar îmbunătățește capacitatea noastră de a ține minte bine, crește atenția și starea fizică. Dar insectele ar fi mai mari. Mărimea insectelor depinde de oxigenul în atmosferă, așa că tot trebuie să fie enorm. Bine că aerul este atât de peste. Dacă a fost interesant video, puneți like pe curând.